video. Astăzi jucăm Case Clicker. Așa. Și mai întâi vreau să vă arăt ce am găsit, ce am câștigat. Oh my fucking god. AVP man over. Hai să vedem cât costă. 400 de euro. What the fuck? Ok. Hai să mai deschidem niște cutii și după aia să băgăm casino. Chroma Case. Hai. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Așa. Bă, numai de ăștia albastre. N-am văzut cât costă de ok. Îi dau după remove. Dacă e... Uai, o trecută de aia roșie. Hai de cap. Na, pe 0,19. Pana mea. Hai, Andrei, hai, că... Serios? What the fuck? Nu, internet, cum mă? Doamne. Ați văzut că mi-a prea... Nu, internet connection și am uitat. Ceva. Am 4 minute, să fim serioși. Da. Reclamele vieții. Ok, hai. Hai, Andrei. Hai. Ok, bă, ok. Hai, bă, hai. Bun. Hai, Andrei. Și... Sistem loc. În fine. Hai să mai deschidem și asta. Nici nu știu ce cutie asta e, dar e ok. După o să vedem ce se pică. Ok. Cutia conține chestiile următoare. Butterfly knife, adică cuțit butterfly. M4A1S Cyrus, P90 Asimov și multe altele. Ok, încă o cutie. Încet. Așa. Ce era? Ok. Discard. Hai să băgăm la casino, jackpot și... Mamă, că s-a băgat Genji deposit. Băgam revolverul. Hai, bărbistul. Bă, o să spuneți că-s nebun. Și chiar sunt. Join. Foai de capul. Deci o zmăr. Ok. Tu ai 30 de euro. What the fuck, cât am băgat. Șmecher. Bine, bă. Hai. 8, 7, ok. Ăștia sunt. Eu cu 30 de euro. Hai, Andrei, hai. Puține poze cu ale mele, sper să nu le pierd. Tu, vai de capul meu. Ok, tot. Jackpot. Reclamele vieții. Opa. Haide, un AK 15 euro. Ok, ești nebun. Stai că îl bag după ce se bagă mai multă lume. Mai întâi dau așa ușurel, stați puțin. Remove project. Așa. Mai întâi dau așa ușurel cu 1 euro. Și după aia dau un snipe. Nu merge cu 1 euro. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Acum am văzut asta cu 64 de euro.
Ok, Pepe Bizonul și în 4A1S. Mere. Mere pere. 8 euro, ok. Mere. Join. Hai, show player 2. Ăla a intrat cu 16 euro. Hai că m-a intrat un 35 de euro. Nu, stai să vezi ce snipe dau eu acum. Nu mai pot. Asta e. Minim care poți să bagi 10 euro, maxim 7500 de euro. Dacă ai putea să scoți banii ăștia în viața reală. 7500 de euro. Ce șmecher ar fi. Hai. Și? Hai. Hai de capul meu, trecut de poza mea. Bă, asta e. Ce sună? Mă face de mă bag cu ăla de 600 de euro. De 400 de euro. Chiar mă face. Sau mă tentează așa. Las că mă bag la sfârșit. Deci să dau un snipe cu hot rod-ul ăsta. Și cu ăsta, ne. Bun. Și cu ăsta, hai. Și ne, fără ăsta. Așa, așteptăm să se bage mai mult și după dau și eu. Tot Hugo s-a băgat primul. Ok, hai. Hai că se bag mulți. Și la sfârșit dau eu un snipe de ăla. De 70 de euro. De euro. 64. Ok. Aproape 65. Players 3. Hai, Andrei. Players 3. Hai, Andrei. Care este pe cale? Your Master. Nu. Bă. Hai că mai intră. Așa imediat. Hai. Crești până aici. Și după aia dau eu. Așa și... Bang. Ok. Hai că am băgat. 65 de euro direct. GG. Hai să văd. Dacă îl pierd ăsta, mă dau bătut. Hai. Nu-l câștig. Yes! Cu 26%, 244 de euro am câștigat. Oh my fucking god. Hai să vedem ce item am luat. Fucking reclam. Flux. 2 euro, ok. 2 euro. Asta. Și ce să le merge. 75. Așa. Cuțitul. Deci nu cred. Cuțitul, na. Ce zici, man? Și baca frontside. Ok. Ce mai luat? Ăsta. Mamă, dar ce iteme, bă. Foarte bune. Hai să mai băgăm un pot. Ne, mai zic ceva. Hai să bag repede. Ăsta. Și ăsta. Ok, hai. Hai, băgați-vă. Ok, bag eu. Dacă nu v-ați băgat voi. Cât am la 100 șansă? 11%. Of, și iar of. Hai, mă. Hugo s-a mai băgat, ia să văd. Nu s-a mai băgat Hugo. Nu l-am mai găsit cel puțin. Hai. Nici nu mi se vede poza, ce vorbești? Ba, mi s-a văzut. Chiar după era. N-am pierdut mult. Hai să mai băgăm un jackpot. Ok.
Hai să băgăm. Hai să-l băgăm. Hai să-l băgăm. Hai să-l băgăm. Că m-am enervat. Redline, nu. Nici pe atât. Nici pe atât. Ăsta e al meu. Hai să-l bag ăsta și hai. Hai, băgați-vă, playeri. Că la sfârșit vă dau un snipe de ăla de 60 de euro. Hai să mai bag puțin. Unde e ăsta? 62 de euro, bine. Hi. Hai, mai băgați-vă. Sunteți doar 3? Bun, nu s-o băgat cu cuțitul. Cu 96 de euro, what the fuck? Ia uite-l pe ăsta, cu Gaben, please Gaben. Eu nu mi-am pus poza. Pentru că chiar nu-mi pasă de poză sau nu. Hai, Andrei, hai, Andrei, hai, bă, băgați-vă. Cuțitul ăla vreau. Deci cuțitul ăla de la Casino, așa. Nu vă băgați? Nu vă băgați? Nu, stai puțin. Stai că mă bag eu. Oh. Așa, hai mă. Hai că filmez și eu aici. Fac eu. Așa. Mă joined. Bine. Hai, să vedem. Și ăla era pregătit de snipe. Cât am la 100? 17% să mor tu cu șansa asta. What the fuck? Hai. Nu câștig. Nope. Fără șanse. Ok. Am pierdut mulți bani. Hai să mai deschidem câteva cutiuțe și gata. Mirage souvenir. Păi da, nu înțeleg cum l-am luat manover-ul ăla, AVP-ul. What the fuck? Eu deschideam acolo cutiuțe frumos și am băgat la pot. Am fost cu 2% șansă și uite ce am câștigat. Un AVP de 400 de euro și un cuțit. Ok. Deci, să vedem cât costă cuțitul ăla. Huntsman. 55 de euro. Nu prea wow. Da, e ok. Decât deloc. Vrei să vedeți ceva care vi l-am mai arătat? Dar sunt gay cu el. Stai puțin. Nu ăsta. Uite-l. Ok. 400 de euro. Din Chroma l-am câștigat, da. Asta. Phoenix. Ok. Deci cam atât a fost cu episodul de astăzi. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare. Pa, pa!